Bună, dragii mei, și bine ați venit pe canalul meu de YouTube. Sunt Dita Depner, sunt educator prenatal. Vorbim astăzi despre ideea aceea că, vai, copilul a rămas fără lichid și ce o să se întâmple acum. Este o chestie foarte des folosită, mai ales de medicii care vor să sperie mămica, spunându-i că copilul, dacă rămâne fără lichid amniotic, are o problemă. Într-adevăr, când se rup membranele, copilul, teoretic, rămâne pe uscat, dar haideți să nu uităm că copiii noștri nu sunt pești, în timp ce sunt în burtică la noi timp de 9 luni. Ei nu au branhii, da, ca să primească oxigen prin branhii, deci ei primesc oxigenul prin placentă. Vă rog să vă uitați și la videoul despre placentă, pentru că o să vă elucideze și o să vă dea foarte multă siguranță, știind exact ce se întâmplă cu placenta și ce funcție are placenta. Deci copilul primește și este alimentat cu oxigen și cu nutrienți tot timpul celor 9 luni de sarcină și chiar și după naștere, și atunci el nu are nevoie de acel lichid decât pentru dezvoltarea lui armonioasă, adică creștere. De ce un copilaș, un bebeluș, un embrion crește în lichid? Ca să se poată dezvolta pe toate părțile foarte frumos, fără a sta, de exemplu, doar pe spate, dacă ar fi în aer, poate partea asta din spate nu s-ar mai dezvolta așa cum trebuie, dar el plutind în acel lichid, mama își dă că sare elastic, nu o să-l deranjeze pe bebe, pentru că bebe nu o să se lovească cu capul de toți pereții și nu o să cadă, da? Pentru că chiar și dacă aleargă mama, copilul plutește în apă și este foarte interesant și îi place foarte tare. Bun, deci, ce face cu lichidul amniotic? Cu lichidul amniotic îl înghite și face pipi. Deci, singurul circuit pe care îl face bebe în timpul acestei gestații de 9 luni, el înghite lichid amniotic și face pipi. Bun, hai să vedem din ce este compus lichidul amniotic. Am aici o listă întreagă ca să vă dați seama cât de bio este crescut bebelușul vostru în burtică. Lichidul amniotic conține așa: glucoză, fructoză, acid lactic, toate sunt naturale, da? Deci nu eur, nu nimic. Acid citric, acizi grași, fosfolipide, proteine, creatinină, uree, acid uric, aici avem pipi, da? Deci se pare că bebelușul vostru face și urinoterapie de când e mic. Aminoacizi, polipeptide, proteine, săruri și alte produse 100% naturale. Deci, lichidul acesta îl înghite bebelușul lui în funcție de gust. Gustul, culmea, îl dă mâncarea pe care o mâncați. Deci dacă o să mâncați ananas foarte mult, ceea ce este foarte sănătos, mai ales în ultimele săptămâni de sarcină, o să aibă gust de ananas lichidul vostru amniotic. Iar bebelușul, când simte un lichid mai dulce, mai dulceac de la fructe, de la fructoza din fructe, o să înghită cu mai mare plăcere. Asta se știe din studii făcute. Ce se mai întâmplă cu lichidul în timpul creșterii bebelușului în cele 9 luni de burtică? Păi, la început, în sacul amniotic, bebelușul e micuț, da? Și atunci sacul amniotic este cam atât și bebelușul plutește acolo și nu are niciun fel de treabă. Cu cât crește bebelușul și burtica, copilul o să aibă mai puțin loc. Iar lichidul și sacul din lichid care îl protejează pe bebe de infecții, da? De aceea nu crește în mediul aerian, sacul acesta cu lichid îl protejează și bineînțeles că cu creșterea lui lichidul se va împuțina. Da, e normal, deci nu vă mai speriați când mergeți la medic și aveți lichid cam puțin. Păi cu cât crește sarcina, nu puteți deveni un pepene, fetelor, pentru că bebelușul are nevoie el de spațiu cel mai mult, iar lichidul nu este o chestie vitală sau fără de care să nu poată să crească. Cu cât crește copilul mai mult, cu atât lichidul amniotic este mai puțin. Asta nu înseamnă să nu avem grijă la apă. De obicei, dacă este musai să mergeți la ecograf, v-am zis, faceți unul scurt, da? Pentru că e foarte important. Beți mult lichid, pentru că altfel o să vă iasă că aveți lichid puțin. Voi știți acum că lichidul amniotic se schimbă la 2-3 ore. V-am spus în celălalt video, uitați-vă și la celelalte, da? Deci se schimbă la 2-3 ore. Atunci, lichidul acesta, chiar dacă s-au rupt membranele, copilul în momentul în care apasă cu căpșorul pe acea parte de membrană ruptă, va face un dop. Și atunci, bineînțeles că în sacul lui se va acumula din nou apă. Și chiar dacă ar rămâne pe uscat, pe el nu-l deranjează deloc. Da? Dar niciodată un bebeluș nu rămâne pe uscat pentru că lichidul se reface. Deci,
Apă, apă, apă. Beți de 2 ori mai multă apă decât dacă nu sunteți însărcinate. Dacă se rup membranele, v-am mai spus într-un alt video și uitați-vă la totul despre sarcină și naștere. Sunt acolo expuse exact ce se întâmplă când se rup membranele, cât timp aveți nevoie ca să înceapă contracțiile, cum vă recunoașteți contracțiile, la cât timp trebuie să ajungeți la spital, cât timp aveți timp să așteptați până vă pornesc contracțiile. Toate informațiile astea le găsiți în acele videouri, uitați-vă și la acelea. Deci copilul vostru, chiar dacă rămâne fără lichid, el se poate naște foarte ușor. Știți că poziția de naștere este cu capul în bărbie, mâinile încrucișate și piciorușele adunate, da? Deci el cumva se naște foarte în poziție fetală, de aceea când nu ne este foarte bine, avem tendința să ne așezăm în poziție fetală. V-ați lămurit că copilul vostru nu este peștișor și că chiar dacă rămâne fără apă, poate supraviețui și este foarte ok și nu are niciun fel de probleme pentru că lichidul se reface și el nu este vital pentru respirație sau pentru oxigenare. Așa că mai relaxați-vă, vă rog frumos, și uitați-vă și la restul de filmulețe ca să aveți toate informațiile sau veniți la cursurile mele sau la cursurile educatorilor mei prenatali din România, pentru că sunt foarte multe lucruri pe care nu am cum să le expun în 5 minute într-un video atât de scurt și nici dacă aș vorbi mi-ar trebui vreo 4 zile să vă povestesc tot ce știu eu despre naștere. Vă aștept și la alte emisiuni și vă doresc o zi frumoasă și sarcini frumoase și minunate și bucurați-vă că e atât de frumos să fii însărcinată. Mie chiar mi-e dor.